Și o să începem cu Andrei Anastas, care ne va... Au reușit, probabil. Este foarte plăcut pentru că țara noastră și-a ales o cale pe care o urmează și pe care o sunt și eu. Sunt nespus de bucuros să sărbez împreună cu dumneavoastră această victorie a dumneavoastră. Pentru că 28 aprilie va fi o zi importantă pentru fiecare, pentru fiecare familie, pentru fiecare copil, pentru fiecare cetățean al Republicii Moldova. Dintr-un simplu motiv, că începând cu ziua de ieri, s-au terminat cozile umilitoare care le aveam noi pe la diferite consulate pentru a căpăta o simplă viză pentru a vizita Europa. Mulți dintre noi n-am avut posibilitatea să vizităm Europa chiar din motivul acesta, pentru că nu obțineam o viză. Eu personal, fiind student, am avut marea problemă de a obține o viză, calvarul de a te duce clandestin în Europa. Mulți dintre dumneavoastră ați fost, așa cum am fost și eu. Și atunci mi-am promis singur mie că voi face tot posibilul ca în Republica Moldova să nu mai existe vize, să nu mai existe sirmă ghimpată. Ne-am trecut copilăria pe malul Prutului, văzând în fiecare zi această sirmă ghimpată, crezând că sunt într-un lagăr de concentrare, deși spălarea creierilor mergea în fiecare zi, cunoașteți foarte bine, am încercat să gândesc altfel, așa cum gândiți dumneavoastră. Să gândim că trăim într-o țară liberă, că putem face multe lucruri frumoase pentru țara noastră. Ne-am adunat astăzi aici, în inima Raionului Streșeni, să sărbătorim împreună acest eveniment istoric.
liberalizarea vizelor pentru cetățenii din Republica Moldova. Asta ar însemna că de acum încolo cetățenii noștri vor pleca în străinătate pentru a-și vedea rudele. Aceasta ar însemna că tânăra noastră generație va cunoaște cultura europeană. Asta ar însemna că Uniunea Europeană a recunoscut progresul nostru, ceea ce va aduce mai multe investiții și salarii mai bine plătite pentru cetățenii noștri. Stimații mei, de acum încolo, Republica Moldova nu mai poate alege decât să mergem înainte, nu înapoi. Stimații mei, și în final vreau să vă felicit pe dumneavoastră, să mă felicit pe mine, să ne felicităm pe noi toți. Avem un eveniment istoric, de acum încolo putem pleca în Uniunea Europeană liber și îmi doresc ca și în continuare să fim împreună, că numai fiind împreună vom putea pune temelia acestei țări ca să fie una democratică și liberă, ca tânăra noastră generație să prospere în continuare. Vă mulțumesc mult! Stimați invitați, onorați strășenii, bună seara și Hristos a înviat! Sunt astăzi aici și vorbesc de numele locuitorilor orașului Strășenii în calitate de primar pentru a vă spune că susțin toate partidele cu orientare democratică care acționează spre binele tuturor cetățenilor din Republica Moldova, care acționează și susțin tot pentru a îmbunătăți situația tuturor cetățenilor, indiferent de culoare politică. Astăzi sărbătorim acest eveniment important și este un eveniment istoric care reunește toată lumea, mai bine de jumătate de miliard de oameni, cu diferite aspirații, diferite naționalități, diferite tradiții, dar pentru a avea această politică, este o politică internă și externă a Republicii Moldova de integrare europeană și pentru a atinge aceste obiective, noi trebuie să ne consolidăm eforturile cu toți împreună. Astăzi suntem aici și sărbătorim acest eveniment pentru că ne dorim cu toții un trai decent și doresc tuturor, din tot sufletul, să rămânem aici, să ne trăim viața cu demnitate, cu mândrie în suflet, să fim stăpâni la noi acasă, în Republica Moldova. Felicitări pentru toți strășenienii, pentru toți din Republica Moldova și pentru toți guvernanții care au acționat în aceste situații foarte dificile pentru Republica Moldova și avem acest eveniment de succes. Felicitări!